episod de FNAF-ul și nu uitați un like, un share și să vă abonați, ok? Dacă nu să mă o să dați sonorul cât de tare, da, hai să-i dăm drumul. Ok, haide. Doamne. N-ai măr banii, legemin. Mă dog. Așa. Și cred că am ajuns la suma de 100 de videoclipuri de când mi-am dorit asta și vreau să ajungem la 200. Ce? Serios? Chiar? Da, chiar vreau. Deci un alt boss. Ce naiba? Mă rog. Intro. Let it fuck. Let it go. Let it go. Ok. Rip. Prea tare. Așa. Deci s-au băgat reguli noi în YouTube. Ok. Și le știu pe amândouă. Dar nu vi le zic. Nu știu cum se traduce, dar știu ce înseamnă. Trebuie doar să dau un base gem și sunt trip. Cât de tare se aude. Ok. Bun. Ok, jump. Jump acum e negru. Ok. This is not boss. Ai. De ce nu merge? Ok. Deci foarte repede am ajuns în lumea asta. A fost foarte aproape. Ripod. Nu e așa că e ripod. Și vreau să îmi cumpăr și și shop-ul de aici. Ok. Bun. O să dăm și noi run, dacă vrea. Vrei? Văd că nu prea vrea. Uite, văd că vrea. Deci un pic a vrut. Uite, bossul. Pam. Ok. Dai. Taci. Hai mai repede. Nu vrea, uite-te și tu că nu vrea. Deci nu vrea să atace. Deci așteptăm, ori ne omoară, ori nu știu ce face. Cred că o să fie game over. Aba nu! 115 dobezi gem, holy! Și ăsta aproape 100. Și Toxic Bite-ul 100, cred. Bite-ul cât dă? 95 ca Waterhouse-ul. A, e rip. Ce mai? Am bătut bossul. O altă mină misterioasă. What? Cred că în mina asta o să
ne duce la următoarea minunată lume, cred. 5 minute mai avem timp să căutăm dacă e pe acolo. Bă, da, Toxic Bite e cel mai overpower pe care l-am. Ok. Bun. Vreau să merg la shop-ul de aici, dar văd că nu e shop. Păcat. Mă rog. Haide, run, dă-i run. Da. Am uitat să vă spun la început că ăsta e FNAF World pe Android. Adică e și logic. Damn, son. Acum dă 20. Cum? Ce? 70? Stai că nu mai înțeleg. De ce dau așa de puțin? Nu înțeleg. Nu înțeleg. Haide. Bun. Pe unde ar te... Freddy! Freddy, ce faci tu acolo la buturoga aia? Freddy! Ok. Filmez. Nu plecă la cabinet. Pa cabinet, la gardă. Așa. Pe mașina aia afară. Și? Mă rog, deci... Ran! Nu vrea! Ce? Bogdan, nu veni? Ok. Nu vrea, așa, uite că vrea. Dar Freddy dansează, ce faci, Freddy? Jocul ăsta e așa de cute. Cute, drăgălaș de toate. Suntem într-o mină foarte drăgălașă. Dar seamănă ca cealaltă mină. Stai un pic. Nu vreau să mă lupt. Doar dacă... Oh, 200 damage! Holy fuck, aproape. Ok, aproape 200 damage. Eu vreau să mă duc undeva, fiindcă îmi dă o de-aia. Nu știu clar cum se zice. Îmi dă un shop. Că am destui de ăștia. Ok, dar trebuie să mă duc în sus. Ok. Am drum pe unde să mă duc. M-am dus cam jos. Dar poate chiar trebuie. Mai. Oh, știu un glitch. Mamă, am ajuns la glitch. Prin mina asta se ajunge în lumea a 6-a. Oh, ho, ho, am ajuns unde trebuie. Tare. Deci mă duc mai în jos. Vedeți? Vedeți ce tare? Oh my god. Deci prea tare chestia asta, m-am băguit în locul ăsta. Deci prea tare, prea tare că m-am băguit aici și nu știu cum să mai ies. Dau la jump și gata. Mai am doar 4 minute de filmat.
prea funny. Acolo trebuie să mă ridic. Ok, bă, da. Ați văzut și voi un glitch care nu știi, de fapt îl știam, doar că acum mi-am amintit că am văzut finalul de mină. Și asta trebuia să faci. Vreau să dau run. Nu vreau să mă lupt. Vreau să plec. Haide. Nam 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 nam. Uitați. Deci m-am dus pe aici. Vedeți cheia aia acolo? Acolo parcă era un boss. Dar nu vreau să mor. Parcă era autocipăr. Pe ăla pe calculator. Dacă mi-am amintesc eu bine. Chiar nu trebuie o cheie. Ok. Dar nu știu nici eu pe unde ar trebui să mă duc. Ok. Nu merg și eu pe unde apucă. Uite shop-ul, uite shop-ul, uite shop-ul. Deci aici era shop-ul. Bine, hai că vreau să mă lupt. Ca așa termin mai ușor. Haide. Mori, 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 mori. Mulțumesc. Dar vreau să mă duc la shop. Până nu se face 14 minute. Morți mătii. Dacă eu o să mai fac off camera. Așa. Haide. Trebuie mai jos să mă duc. Și mai jos. Da, o să fac off camera. Deci cam asta a fost, sper că v-a plăcut. Dacă da, nu uitați să dați un like. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!